să vă dau câteva tipsuri pentru back to school, pentru a începe școala în forțe. Știu că unii din voi deja au început școala, noi aici în Italia începem școala pe 15 septembrie, nu știu pe ce dată începem școala în România, dar diferit de când începe școala și chiar dacă a început școala, astăzi în acest vlog o să vă dau câteva tipsuri pentru a începe școala și pentru a fi organizați pe tot parcursul anului școlar. Pentru primul tips foarte important care vă dau în acest vlog este să vă pregătiți geanta și hainele cu o seară înainte. Pentru că în așa mod, a doua zi, când voi o să vă treziți și o să trebuiască să mergeți la școală, nu o să trebuiască să mai stați să vă gândiți cu ce haine să mergeți, ce trebuie să vă puneți în geantă. O să fiți deja pregătiți, o să aveți toate chestiile pregătite, pur și simplu o să vă treziți, o să vă faceți skincare, o să vă spălați, vă faceți părul, mâncați, repede v-ați îmbrăcat și repede ați ieșit. Fără să stați să aveți stresul ăla de dimineață, că nu știu cu ce să mă îmbrac, că nu știu ce să-mi pun, dar nu știu ce caiet să-mi iau, sau că poate ați uitat ceva acasă, deci în așa fel o să fie imposibil să vă uitați chestiile acasă și o să aveți mai puțin stres pentru voi. A doua chestie, să dormiți măcar 8 ore pe zi. Chestia asta este foarte importantă și de foarte multe ori am spus în vlogurile mele, este important pentru sănătatea voastră în primul rând și în al doilea rând, în așa mod, o să fiți mereu încărcați cu energie și o să aveți orele alea de somn importante pentru o persoană. Pentru că dacă voi vă duceți toată săptămâna la culcare târziu, la 1, la 2 noaptea, toate orele alea care nu ați dormit, nu v-ați odihnit cum trebuie, o să le acumulați și la sfârșitul săptămânii, când o să aveți o unică zi liberă, duminica, o să o pierdeți dormind. În loc să o folosiți pentru a face chestiile voastre preferate, pentru a ieși cu prietenii, pentru a vă da un restart, pentru a vă restabili, a vă uita ce planuri aveți, voi o să o pierdeți dormind. Să vă faceți o to-do list. Ce e aia o to-do list? To-do list-ul este o fel de foaie cu toate chestiile pe care trebuie să le faceți în acea zi sau pe restul zilelor sau pe săptămâna aia altă. Deci să vă faceți o to-do list vă va ajuta să fiți mult mai organizate în așa mod încât să știți mereu ce trebuie să faceți. Deci știți că trebuie să treceți pe la magazin, vă scrieți astăzi nu uit să trec pe la magazin să iau o pâine. Am de terminat lecțiile la matematică. Am lecția adăugătoare la franceză. Deci în așa mod voi să știți că mereu orice chestie o aveți de făcut în to-do list-ul ăla. Cu o seară înainte vă faceți to-do list-ul pentru a doua zi, în așa mod încât să fiți pregătiți și să știți mereu ceea ce trebuie să faceți, să nu pierdeți timpul în zadar. Iar la final seara o să bifați orice chestie ați făcut și să vedeți cât de satisfăcător este să bifați fiecare chestie care ați făcut-o în ziua respectivă și așa o să vă dați seama cât de productiv ați fost. Să vă organizați agenda voastră. Să ai o agendă personală înseamnă că tu îți scrii toate chestiile care ai de făcut, cum te simți, ce trebuie să faci azi, ce ai vrea să faci azi, toate chestiile importante personale pentru tine. De exemplu, un carnet, o agendă în care scrii orice vrei tu. Îți semnezi ce ai de făcut, îți semnezi lecțiile care le-ai de făcut, îți semnezi la ce oră trebuie să te trezești, îți semnezi, nu știu, pasurile pentru skincare, orice chestie doriți voi să vă organizați și este o agendă personală a voastră, este o agendă în care voi scrieți orice chestie vă doriți voi. În așa mod puteți și să fiți foarte productive și să nu pierdeți timpul stând pe telefon sau să pierdeți timpul făcând chestii proaste. În așa mod puteți să vă organizați agenda voastră ca cum sunt imaginile de pe Pinterest, foarte frumoase, puteți să vă lipiți adezivurile alea foarte mișto cu desene. Puteți să faceți orice chestie în așa mod încât când voi o să deschideți agenda voastră și o să scrieți în ea, o să fie foarte frumoasă, o să fie foarte, nu știu, o romantizați așa un pic ca să aveți cât mai multe forțe și ca să fiți mult mai productive pentru a vă distrage și un pic de la școală și un pic de la orice stres. Tot legat la această chestie, trecem la organizarea calendarului de pe Google. Nu știu câți din voi folosiți această chestie, dar, de exemplu, eu, ca să fiu mult mai productive și ca să țin minte orice chestie am de făcut, eu folosesc Google Calendar. Pe mine această aplicație mă ajută foarte, foarte tare. Eu, în așa fel, am orice semnat pe Google Calendar, când trebuie să mă trezesc, ce trebuie să fac, câte ore am muncit, câte ore am făcut ora de prânz, la ce oră se începe lecțiile, la ce oră se termină lecțiile, ce trebuie să fac. În așa fel, voi o să fiți mult mai productive organizându-vă și calendarul Google. Pentru că, da, semnăm tot și pe agendele noastre personale, dar Google Calendar este mult mai ușor și pentru că când voi, de exemplu, nu sunteți acasă și nu aveți agenda voastră cu voi, voi puteți să folosiți Google Calendar pentru că Google Calendar poți să-l folosești și de pe telefon și de pe calculator și ele sunt mereu unite și orice chestie voi scrieți de pe telefon se salvează automat și pe calculator.
Și în așa fel puteți și să puneți culori diferite la diferite căsuțe. Vă scrieți fiecare căsuță ce trebuie să faceți, puneți diferite culori. Eu folosesc deseori culori de alea un pic mai deschise, care sunt așa un pic cu culoarea estetic, așa, nu știu, culori de alea that girl. Nu știu, un fel de inspirație. Eu foarte mult mă inspir pe Pinterest și de foarte multe ori aleg chestii care să mă inspire, care să-mi placă, pentru că așa fel o să fiu și mult mai organizată și o să mă atragă să fiu organizată, pentru că dacă nu faci chestiile care ție îți plac și dacă folosești chestii care nu te atrag, automat nu o să vrei să începi să scrii în caiet, nu o să vrei să începi să-ți planifici și pe Google Calendar, nu o să vrei să faci nimic. Dar dacă voi le planificați și le faceți în așa mod încât să fie foarte atrăgătoare, frumoase, foarte romanticizate, nu știu așa o să aveți și voința ca să faceți orice chestie și chestiile alea care mai grele, care nu vă plac, voi o să doriți să le faceți cu plăcere. Următoarea chestie, să faceți journaling când vă treziți. Deci, cum vă treziți, cum vă faceți journaling. Chestia asta este foarte, foarte importantă. De foarte multe ori am spus, journalingul este o chestie foarte importantă, chiar și la nivel mental. Deci și voi ca fete nu trebuie să stați pur și simplu să pierdeți timpul, nu știu, să scrieți orice chestie, ce vreau să fie azi, cum vreau să fie ziua mea, dacă nu aveți timp. Deci nu trebuie să vă scolați, nu știu, la 5 dimineața sau la 6 dimineața ca să vă puneți să scrieți în journalingul ăsta fiecare chestie. Dacă doriți, voi puteți să faceți chestia asta, dar pentru cine, de exemplu, e mai somnoros dimineața, nu este important să vă treziți la 5 sau la 6 dimineața ca să scrieți în journaling. Puteți să vă treziți cu 5, 10, 15 minute înainte și pur și simplu să scrieți în journalingul ăla. Trebuie pur și simplu să scrieți chiar și alea 5 chestii pentru care sunteți mulțumite pentru viața voastră sau pentru ce sunteți mulțumite voi astăzi sau ce ați vrea să fie astăzi. Pur și simplu 5 chestii care ați vrea să se întâmple astăzi. Te trezești, le scrii dimineața și așa este mult mai simplu și vă scoateți din creierul vostru și toate gândirile alea la care vă gândiți mereu. Tu te scoli pur și simplu dimineața, scrii: astăzi sunt mulțumită că m-am trezit de dimineață. Astăzi sunt mulțumită că am mâncat iaurt grecesc cu fructe. Astăzi sunt mulțumită că m-am îmbrăcat în rochea mea care îmi place și mă duc la școală. Orice chestie doriți voi, chiar și alea 5 chestii pentru care sunteți mulțumite, tot vă ajută să vă relaxați și să vă scoateți din gândiri și în așa fel nu o să fiți stresate pe tot parcursul anului școlar, nu o să aveți stres și chestii de-astea. Următoarea chestie, o chestie foarte, foarte importantă, este să aveți un kit de urgență sau o trusă de urgență, nu știu cum vreți voi. Fiecare fată este foarte important să aibă această trusă de urgență, pentru că în așa mod, indiferent de orice s-a întâmplat, indiferent de orice chestie care vă va ieși în cale, neplanificată, voi o să fiți pregătite să aveți totul cu voi. Și o să vă dau și câteva idei ce puteți să puneți voi în această trusă de emergență. Oricum vă le las elencate și aici pe ecran, dar vă le spun și ce ar trebui să puneți în kitul vostru de urgență. Deci, ca prima chestie, evident că ar trebui să avem kitul nostru de urgență. Puteți să aveți orice pocetuță care n-ar fi, important este ca să încapă totul în ea. Ce putem pune în această pocetuță? În primul și în primul rând, deodorantul. Este foarte, foarte important să vă puneți un deodorant, pentru că în așa mod, chiar dacă ați transpirat, chiar dacă ați făcut sport, de exemplu, la școală și ați transpirat și la ultimul minut, nu știu, vă spune o colegă sau un coleg de clasă: haideți să mergem să mâncăm în oraș. În modul asta voi pur și simplu o să vă duceți la baie, vă spălați un pic, v-ați dat cu deodorant și sunteți curate și parfumate, fără să miroase de la voi a transpirație. Următoarea chestie, gel dezinfectant. De multe ori, de exemplu, aici în Italia, de multe ori sunt clase, sunt școli în care tu, de exemplu, trebuie mereu să te duci cu geanta în alte clase. Deci nu sunt profesorii că vin la tine în clasă, dar ești tu că trebuie să-ți schimbi mereu clasa. Și făcând în așa fel, deci nu ai o masă a ta sau pe tău scaun și nimeni nu ți-l atinge, ești doar tu acolo. Trebuie mereu să așezi unde este loc. Și făcând în modul ăla, tu nu știi cine a fost înaintea ta sau poate masa asta este murdară sau ori mai sunt gume de mestecat lichide pe sub bănci. Este foarte grețoasă chestia asta și nu este igienic pentru sănătatea noastră, dar dacă aveți un gel dezinfectant, puteți foarte multe ori să-l folosiți, vă dezinfectați pur și simplu mâinile și sunteți curate. Următoarea chestie, de foarte multe ori în băile de la școală nu este săpun și nu este hârtie. Deci de foarte multe ori când mergi să speli mâinile, nu este un săpun sau de foarte multe ori când te duci să-ți faci treburile tale, nu este hârtie. Deci foarte important
important este să aveți un săpun cu voi. A făcut un glow-up la foarte multe chestii și acum, în 2024, avem și săpunurile alea micuțe, care sunt ca foaia care o uzi robinet și îți speli mâinile și puteți să vă luați săpunuri de alea micuțe cu care să vă spălați mâinile de fiecare dată când mergeți la baie sau pur și simplu vă luați voi un tubetin de ăsta cu săpun de acasă, pur și simplu să-l aveți mereu, apăsați pe tubetin, vă spălați mâinile și sunteți mereu curate. Să aveți balsam de buze. Folosiți mereu un balsam de buze. Trebuie numai decât să aveți un balsam de buze la voi, pentru că în caz că vi se usucă buzele, în caz că aveți buzele crăpate, este foarte important să aveți măcar un balsam de buze cu voi, în așa mod încât simți că buzele tale sunt crăpate sau ți-ai dat buzele cu balsamul de buze și ești gata. Următoarea chestie, să aveți șervețele umede și șervețele uscate. Mă întorc înapoi la discursul de la baie. Aveți șervețele umede sau șervețele uscate, vă ajuta foarte mult, în așa mod încât chiar dacă te-ai dus la baie, ai văzut că nu este hârtie, ți-ai scos un șervețel, ai făcut treburile tale și ești gata. Sau te-ai murdărit, nu știu, ai mâncat, ți-a picat aici pe haine, ai șters cu un șervețel umed și ești gata. De așa fel ești mereu pregătită, ești mereu curată. Următoarea chestie, foarte importantă pentru fete, este să aveți parfum cu voi. Fetele mele, folosiți mereu un parfum cu voi. Nu este important să vă luați tot parfumul ăla de acasă care îl folosiți voi în fiecare zi. Puteți pur și simplu să vă luați parfumele de alea mici sau, dacă nu, mai este, nu știu cum se numește în română, o să vă pun fotografia pe ecran. Pe Amazon sunt chestiile alea micuțe care se încarcă cu parfumul vostru de acasă. Pur și simplu voi puneți chestia asta în parfumul vostru, apăsați și el se reîncarcă cu parfum și puteți să-l folosiți, să-l aveți mereu la voi. Următoarea chestie este foarte importantă, mai mult este pentru fete, deci băieți nu trebuie să ascultați. Pentru fetele mele, să aveți absorbente la voi. Deci este o chestie foarte importantă, pentru că deseori se întâmplă că nu știm când ne vin menstruațiile sau nu am mai dus contul de zilele în care trebuia să ne vină menstruațiile și nu avem absorbente la noi, nu vom fi pregătite pentru chestiile noastre. Deci să aveți absorbente la voi este foarte important, pentru că în așa mod încât ai simțit că ți-a venit menstruațiile, ai absorbente la tine, ai mers în baie, ți-ai schimbat absorbentul și ești gata. Nu trebuie să ceri absorbente de la alții sau nu trebuie pur și simplu să te murdărești și, nu știu, să cați ceva cu care să te acoperi din urmă pentru că te-ai murdărit. Să aveți absorbente la voi este foarte important, pentru că indiferent de orice caz se întâmplă, voi sunteți gata pregătite. Și tot la acest capitol, o altă chestie importantă este să aveți mereu lejerie intimă cu voi de rezervă. În caz că vi se încep menstruațiile și nu sunteți pregătite sau simțiți că v-au venit și, nu știu, poate nu era ziua în care trebuia să vină sau pur și simplu ați uitat că trebuia să vă vină menstruațiile, în caz că sunteți la școală și vi s-a început menstruația în timpul orei, să spunem că nu aveți lejerie adaptă pentru zilele alea de menstruație, puteți țineți cu voi o lejerie intimă care o folosiți special când aveți menstruațiile. Următoarea chestie este să aveți pastile, medicine cu voi. Știu că de chestiile astea parcă plecați, nu știu, la armată sau la război, dar fetele mele, chestiile astea sunt foarte importante. Deci medicina este foarte importantă să o aveți cu voi. Nu zic să vă luați tot pachetul de acasă cu medicină, dar 2-3 pastile mereu să le aveți cu voi. Indiferent de orice vi s-a întâmplat, să aveți o pastilă, nu știu, pentru cap, o pastilă pentru durere de menstruație. Deci știi că, indiferent de orice chestie s-ar întâmpla, tu ești pregătită. Iar acum, o altă chestie care, să spunem că nu chiar aveți nevoie, dar ar fi bine să o aveți, sunt gumele de mestecat. Deci să aveți câte un pachetel de gume de alea de mestecat ar fi foarte bine. Așa, în mod o să aveți mereu și gura mereu reînfrescată și nu să miroase din gură sau chestii de astea. O altă chestie ar fi bine să aveți și un elastic sau o agrafă de păr. Așa fel încât dacă vă este cald, nu știu, trebuie să faceți sport, aveți elasticul vostru, v-ați prins părul în coadă, ați făcut lecția de gimnastică și sunteți gata. Și ultima chestie, după părerea mea, ar trebui să mai aveți și un rimel cu voi sau un lip combo, în așa mod încât chiar dacă trebuie, nu știu, să ieșiți la ultimul minut sau pur și simplu, nu știu, vi s-a stricat machiajul la ora aia de educație fizică, puteți să vă refaceți repede machiajul și să fiți frumoase în continuare pe tot parcursul zilei. Și cam asta consider eu că trebuie să puneți voi în kitul vostru de urgență. Următoarea chestie pe care vă sfătuiesc este să, și am mai spus-o de foarte multe ori, să aveți o sticlă cu apă cu voi. Este foarte important pe tot parcursul zilei să fiți
hidratate. Sunt acum diferite de sticle cu apă, sunt și sticlele astea estetic pe care le vedem la foarte multe fete, deci puteți să le cumpărați și să le folosiți în așa mod încât să vă atragă mai mult ca să beți apă, pentru că și când sticla e mai estetic, automat îți vine din instinct să bei apă, deci să vă hidratați este foarte, foarte important. Să vă găsiți o metodă de studiu. Sunt pe internet diferite vloguri, diferite idei cu metode de studiu. Dacă doriți, puteți să scrieți jos în comentarii și o să vă arăt și eu ce metod de studiu folosesc eu, personal. Consider că metodul de studiu este o chestie personală și fiecare persoană învață după cum poate să învețe și după metodul pe care îl folosesc ei anume. Pentru că nu fiecare metod de folosesc pe orice persoană. Deci eu nu pot să spun că metodul meu o să-ți fie de folos ție. Fiecare persoană are metodul lui de studiu. Eu, de exemplu, personal, pot să vă spun ce metod de studiu folosesc eu. Când eu, de exemplu, învăț, citesc din cărți, subliniez cu carioci de alea colorate, în așa mod încât să-mi intre mai bine în cap, pentru că mintea mea funcționează așa. Când subliniez cu carioci colorate, mie automat îmi rămâne culoarea aia în cap și eu știu automat că eu cu verde am scris anume această frază sau eu cu roșu am subliniat anume această frază sau anume această pagină sau anume acest capitol. În așa mod, eu reușesc să-mi aduc aminte, gândindu-mă, de exemplu, la culoarea roșie, eu mi-aduc aminte ce chestie am subliniat eu cu culoarea roșie. După aia, după ce citesc, deci mai întâi citesc, subliniez cu culorile, iar apoi scriu în caiet chestiile importante. Deci, în așa mod am citit, am subliniat și am transcris toate chestiile importante care trebuie să rămână aici. În așa mod eu învăț. Și, de exemplu, când eu am un test sau vreun examen de dat, eu știu că eu cu roșu am subliniat chestia asta și eu în așa fel țin minte. Dacă voi doriți, eu o să fac un vlog și o să vă explic mult mai bine detaliat cum fac eu și cum funcționează metodul ăsta pentru mine. Așa cum am spus, metodul de studiu este un metod important. Puteți să căutați pe internet, uitați-vă la diferite vloguri, dar informați-vă și luați un metod de studiu personal pentru voi, pentru că asta vă va ușura mult mai mult anii voștri de școală. Iar după școală vreau să vă dau și câteva tipsuri care ar putea să le folosiți și după școală, pentru că școala este foarte importantă, dar să nu uităm că și după școală avem și o viață personală în care ar trebui să ne concentrăm și să facem chestiile care ne dorim noi personal. Eu, după școală, v-ați sfătui să vă faceți un grafic care să vă scrieți zilele în care să faceți sport. Este foarte important să faceți sport, important cel mai mult pentru sănătatea voastră, dar nu numai. Asta vă va ajuta și când o să aveți 50, 60, 70 de ani, o să vă puteți încă mișca și o să fiți încă în forțe să faceți orice chestie doriți voi. Nu trebuie să faceți sport anume în fiecare zi, chiar și 3 ori pe săptămână este oricum bun să faceți sport. Puteți să alegeți, nu știu, lunea, miercurea și vinerea, fac sport o oră, 30 de minute, orice chestie doriți voi, late, sport, workout, orice chestie doriți voi, faceți-o după școală. În modul ăsta o să vă descărcați orice energie care v s-a acumulat la școală. Vă descărcați și mintea. Nu o să vă gândiți la școală, nu o să vă gândiți la nimic. Pur și simplu o să vă gândiți la sănătatea voastră și la workout-ul ăla pe care trebuie să-l faceți în momentul ăla. Următoarea chestie este să ieșiți cu prietenii voștri. Să dedicați și un pic de timp vouă și prietenilor voștri. Asta vă va ajuta să vă descărcați mental de la școală, de la lecții, de la orice chestie. Pur și simplu mai ieșiți cu prietenii voștri, mergeți să mai beți un suc, mai vorbiți de alte chestii, mai bârfiți pe cineva și așa vă trece timpul. Nu este neapărat să ieșiți în fiecare zi cu prietenii voștri, dar măcar o dată, de 2 sau chiar și de 3 ori pe săptămână ieșiți cu prietenii voștri și petreceți timp cu ei, petreceți timp afară, în afară de spațiul în care o petreci tu în fiecare zi, mai petrece timp și în alte spații. Și ultima chestie este să aveți un Sunday reset. Să aveți o zi de reset este ca și cum, pur și simplu, ți-ai luat, nu știu, ziua aia și te-ai resetat complet. Te pregătești complet pentru o altă săptămână, pentru o altă lună, în care pur și simplu să nu vă gândiți la nimic, să vă gândiți doar la voi. O zi în care pur și simplu vă depilați, încercați machiaje noi, make-up-uri noi, îți aranjezi camera în care petreci tu deseori timp, gătești o rețetă pe care ai văzut pe internet și în timpul săptămânii n-ai avut timp și uite că astăzi, duminica, ai timp să o faci. Pur și simplu vă luați o zi în care lăsați orice chestie o faceți în timpul săptămânii și faceți ceea ce doriți
voi. Vă resetați complet pe voi, interior, mental și la exterior. În modul ăsta nu o să vă gândiți prea mult la toate chestiile care le aveți și nu o să vă fie greu sufletește să faceți alte chestii. Eu sper că v-am ajutat cu toate sfaturile astea. Dacă mai aveți idei sau chestii sau sfaturi, scrieți jos în comentarii, pentru că și pe mine m-ar ajuta foarte, foarte mult să știu sau să aflu alte chestii noi. Sper că v-am ajutat cu acest vlog. Dacă mai doriți vloguri de genul back to school sau, nu știu, morning routine, back to school, scrieți-mi jos în comentarii. Orice vlog doriți voi, eu vă-l aduc cu cea mai mare plăcere. Sper că v-a plăcut acest vlog, sper că v-am ajutat. Eu vă pup, vă iubesc, vă mulțumesc că vă uitați la vlogurile mele, iar noi ne revedem într-un alt vlog. Pa, pa!